Leonid Alarii, Șarpele În târg, de dimineață, stă un bătrân ce-ar vrea să vândă un șarpe, care vorbește fără sine. Ne amărâm la gândul că vom muri cândva. Ne împăcăm cu gândul că nu va fi. mă apropii și bătrânul îmi spune, în zadar, și deodată văd că îl podedește plânsul, de atâția ani de zile îl vând și vine iar. Îmi e peste puteri povara așa de grea. Îi zic atunci, îl cumpăr și de nimic nu-mi pasă. Eu sunt stăpânul tânăr care ar putea să ține așa comoară și așa blestem în casă. Și l-am luat și ziua împlinită în păru ca am un șarpe care vorbește fără sine. Ne amărâm la gândul că vom muri cândva. Ne împacăm cu gândul că nu va fi Dar noaptea, noaptea a fuse groază de vocea gravă a lui și mă tărâi pe brațe să fug, să uit de toate, ci se luă din urmă, supus cum nimeni nu -i, și atunci luai o piatră și lizbi în spate. O clipă mi se păru că îmi chiar simți cum mâna îmi cade în jos involuntar, în cerându-i îndurarea și voia să rămână. Dar a plecat. Știu bine, mâna iar va sta bătrânul cu un șarpe care vorbește fără sine. Ne amărâm la gândul că vom muri cândva. Ne împăcăm cu gândul că nu va fi.